Miha! O, Miha! Salutare, prieteni! Pregătim pentru filmări. Avem două videoclipuri de filmat azi, unul al lui Leo și surpriză, am și o piesă cu Alin. Mi-am luat ținuta, chiar dacă nu e de ceasă. Sper că patrona nu mă scoate afară acum pe poartă. Ia să cerem o părere al lui patrona. Cum trebuie să fiu îmbrăcată? Spune așa, tu. Exact așa, e perfect. Ai luat lichidul ăsta pe parte, mi-ai văzut în fustă. Dă-i! Ia-l bulionul la mâncare. Deci, patrona e veselă azi. A uitat și că am fustă scurtă, datorită filmărilor. Toporul ăsta. Toporul ăla cred că l-a pregătit pentru mine la sfârșit de filmări. Ia să vi-l arăt și pe Alin. Super slim. Aline, cum ți-ai luat de fapt? Nu, dă-te cu la nebunie. Da, mă, uite, agitați, ca de obicei. Doamne, doamne, n-ai ce să faci, ăștia suntem, ăștia suntem. O avem aici și pe oficiala și pe Fana, și pe Bianca. Aline, și Bianca. Mihaela, mie îmi place că țigancă. Dar stă bine, te prinde. Dar tu de ce nu te îmbraci țigancă cu mine? Eu am zis să-i fac o surpriză lui patrona. Dar poate iau și o păcoajă cu lingura aia. Dar nu-i trebuie așa, așa, frate. Nu, pune pe mine. Nu, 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 pe patrona e. Dar poți e cu țigancă dacă ești. Eu găsesc cu patrona aici. Facă-mi de parte. Dar vorbește serios. Mi-am trandat firul ăsta. Venim o pai mei. Pentru că s-a pregătit Leonardo. S-a pregătit. Ia dați alea un pic încet să vă arăt și pe voi. S-a pregătit și David. I-am luat un compleu. Ușor, ușor. Alex. Avem și pe David și pe ursul. La femeia aia nu dat par de David. Ia stai să te arăt, că îmi place cum te-am îmbrăcat azi. Ești frumos. Ia uite, dar ce păr are patroana. N-are simț să mi-aducă. N-are simț să mi-aducă și mie ce cu trebuie. Cu telefoane, nu mai vreau să apar în cadru. Ce trebuie să fie acolo? Dar tu filmezi. Eu filmez pentru clip deja. Și când treci cu telefonul prin cadru, ridicăm tot. A, deci oprim, gata, filmăm. Păi nu să oprim. Salutare, prieteni, suntem la filmări. Uitați-vă aici pe prietenul meu, Luca, și părul meu, Leonardo. O să murim o șapte. Mami! Hai să mai facem un dat acum, pe slumbă. Acum vin eu. Voi dansați? Petrici-ne și eu vin cu camera pe lângă voi. Hai, mă, Leo, Leo! Hai, ce mă, Leo, Leo! Chiar nu stancă, hai! O iei pe ea, nu mai pe ea o iau, haide! Trebuie să dai țeie cu spatele! Da, hai! Hai! Hai, nu, haide! Ia, mă, trebuie să vin așa! Bă, vreau să... Hai, fetele! Nu mai avem. Dar da, vreau lângă asta aici. Nu, câte una. Câte una. Nu. Hai, stai de-n Sugodi. Hai tot, hai. Sugodi, sia. Hai, la brațe. Mă dă. Tu făcea una și eu. Ia, sia. Ia mai că. Nu făcea una, unde? Mergea să facem o scoate și vă opriți câte una, una, câte un minut și de asta. Mimi!
Da, baftă la muncă. Hai. Mami, avem 2 minute. Dacă am să hai, gata. Hai, Aura, și tu bagă dans! Unde ești, Aura? Unde? Hai, schimbați! Schimbă! Hai! Hai, reșefa, bagă un dans aici, frumos! Dar stați în spatele ei acolo! Hai, uite mai aici în cameră! Hai! Hai, schimbă! Vino repede, vine aici, spate, joacă de aici! Hai, mai repede! Dar nu dai drumul la punctul. Filmările, suntem rus de obosiți. Zilele următoare o să vă pun filmări și din clipul meu, pentru că ce credeți? M-a convins Leo și patroana să-mi fac o piesă, să mă apuc și eu de cântat. Da, Ioane, dar lasă-mă să vorbesc aici cu publicul. Te pup. Deci, ești inima mea dulce. Te pup dulce. Și eu, Ioane, dar stai să vorbesc aici cu prietenii. Deci a fost o zi super tare, ne-am distrat la maxim cu filmările, m-am distrat foarte tare cu doamna Stella. Male de ziua mea, astăzi de Sfântul Dumitru. La mulți ani, Ioane, cu patroana, cu doamna Stella, m-am distrat pe cinste. Deci o să vedeți că în clipul lui eu am și încasat-o, o să rămâneți pe fază pe poziții. Și vreau să vă zic despre piesa mea, separat de piesa lui Leo, s-a mai filmat o piesă. Încă nu am publicat nimic despre acest lucru. Nici imagini de la filmări, pentru că e o altă filmare cu o altă poveste și alte cadre. Zilele acestea vă las detalii și despre
piesa mea cu Alin și cu patroana, bineînțeles, pentru că fără patroana nu se poate. Ea a dat startul, ea m-a convins să fac piesa. Lansată de Ion? Lansată de Ion. Adevăr, da. Și acum ce credeți? Tocmai ce am terminat filmările, când ne-am apucat de montaj, pentru că domnul cameraman a rămas aici cu noi, rămâne la noi în seara asta, să ne ajute cu montajul pentru piesa lui Leo. Iar mâine ne... Altceva, frumos, mai frumos. Ioane, te bași prea mult, lasă-mă eu să vorbesc cu prietenii. Intervine Ion, deci îți face capul praf la orice idee. Sunt băiat de ce de aia. Mâine ne montează și nouă piesa, dar să vedem după amiază. Oricum, primul hit va fi al lui Leo, apoi al nostru. Și ce credeți, ne-am apucat să montăm? Nici bine nu ne-am apucat să montăm, că s-a luat curentul, a sărit siguranța. A fost eu. A fost Ion și a ridicat înapoi siguranțele. Am tras și puțin frig pentru că ați văzut, am avut rochie scurtă și a trebuit să suport puțin frigul. M-am acomodat, am mai dansat, am mai râs, ne-am încălzit. După ne-am mutat în sala mare să continuăm videoclipul nostru, al meu și al lui Alin. Cine vă pare? Cred că Ion. Nu știi că Ion rade tot ce prinde? Ce om, bă, da, și de când e parola de din aici? Îl aveam, cred că l-aveam de la... Să te duci să-ți iei altul, dar nu mai e, mai e vină, du-te ia. Asta? Și... Ce ne căză, bă? O să avem o noapte lungă, oricum, o să ne culcăm foarte târziu, pentru că selecționăm bucăți din filmările de azi. Vor fi foarte amuzante. Deci sunt niște faze cu doamna Stella, cu patroana, cu mine, care îți lasă, nu știu cum să zic, te bagă puțin în șoc, mai pe direct să zic așa. Bineînțeles că am avut și niște platouri mari țigănești, am mâncat pe cinste, am zis că nu mai mănânc, că nu mai fac, dar azi chiar n-am putut să mă abțin. A fost și doamna Luci, o știți, fata patroanei, doamne, și a făcut niște platouri foarte frumos, le-a aranjat foarte frumos. Le-a făcut și foarte bine și am mâncat pe cinste toți, și cameramanii și artiștii noștri. I-am îndopat și pe ei ca așa la strehaia cum trebuie, de fapt. Acum sunt ai noștri, am intrat în șatră, trebuie să joace până la capăt. Am rămas cu șarpele la gât de la clip, îl dau acum jos, după vreau decât să mă bag la căldurică, să-mi fac un duș fierbinte și să stau în pat. Că mi-a intrat frigul așa în oase și am zis să vă las câteva imagini de la filmări. Eu vă pup, vă las prieteni ca să apuc să mă postez filmarea în seara asta și mâine revin cu detalii incendiare. Să rămâneți pe fază, v-am pupat!